care poate fi folosit, evident, la sărbătorile populare, la hore, la nunți, la... Parcă și mie îmi venea să dansez. Uite, copiii au preluat deja, cei 3 copii care s-au urcat pe scenă au preluat puțin din ritmul tău. Și nu înainte de finalul acestei întâlniri, pentru că o să vă rog să mai rămâneți puțin, pentru că avem de vă oferit câteva cadouri. Vreau să trec pe la atelierele noastre. Astăzi nu am ajuns la voi, am fost doar la meșterii populari. Ce avem aici? La jocul cuvintelor. 3 tipuri de rebus în funcție de dificultate și pentru copiii cei mici ceva de colorat. Vorbeam zilele trecute cu trupa mea de dans că atunci când nu știm să ne sincronizăm, le comparăm acele desene care erau prin comparație. Cum să arată pasul ăsta față de pasul celălalt? Cum ar trebui să dansăm astfel încât să fim sincronizați? Ei, acum putem să ne sincronizăm cu niște desene frumoase și la Rebus aveți și revista Farmacia ta, avem și important suplimentele pe care și le folosesc. Aș vrea să o chem pe Rosana pe scenă pentru a da autografe copiilor și tuturor care vor primi cadou la scenă, o carte și cadourile din partea sponsorilor noștri, Catena, Farmacia Inimii, Primăria Sectorului 6 și Editura Adicat, Fildas și Catena prin programul Catena pentru Artă. Așa că puteți să vă strângeți, să vă luați câte un cadou, mai ales că începe și școala și aș vrea să o invit alături de mine pe doamna Rosana. Hai! Ne-am adunat cu toții cu un număr foarte mare. Rosana, gata, te-am găsit! O să urcăm pe scenă dacă vrei. Hai să urcăm pe scenă. O să-i rog pe cei mici, dacă vor un autograf, să vină aici lângă doamna scriitor pentru a avea o cărticică primită cadou. Nu uitați, avem foarte multe cărticele pentru toată lumea, nu se vor termina, așa că o să rog mascotele noastre, Inimă și Inimioară și partenerii o să vină puțin mai în spate, astfel încât copiii să urce pe scenă ca să-și ia și o carte de la noi. Mai în spate, ca să vină